Nu e normal să spui, femeia nebătută e ca și casa nemăturată. Nu e normal să fii controlată la fiecare pas. Să ți se spună cu ce ai voie și cu ce n-ai voie să te îmbraci. Nu e normal să-ți fie verificat telefonul mobil, geanta și fiecare leu pe care îl cheltui. Nu e normal să fii izolată de prieteni și de familie. Și să ceri voie ca să mergi în vizită la mama. Nu e normal să tremuri de frică atunci când te reții cu o jumătate de oră la serviciu. Și nu e normal să te simți vinovată atunci când ești înjosită și umilită. Nu e normal să-ți înjosești femeia doar ca să te simți bărbat. Nu e normal să o impui să renunțe la serviciu. Nu e normal să dai vina pe alcool. Sau pe lipsa de bani. Sau pe o perioadă mai proastă din viața ta. Nu e normal să-ți impui autoritatea prin amenințări și agresiuni. Și nu e normal să credem că violența este o normă. Normal însă este să ceri ajutor. Sună la telefonul de încredere 0 8008 8008.